De ce faci viața și zilele grele? Da, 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 da. De ce mi-aduci doar lacrimi și durere? Of, ce belele! De ce tu nu te mai gândești la mine? Oh, Doamne, că plâng și sufăr mereu după tine. Așa e, iau. De ce faci viața și zilele grele? De ce mi-aduci doar numai tu belele? Tu faci belele, bă! De ce tu nu te mai gândești la mine? La da-da-da-da-da-da-da. Că plâng și sufăr mereu după tine. Azi dă-te-ar focul, bă! O, padele-dele, da, mi-ai băgat pe nina mea. O, padele-lele, da, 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 tu în inimioara mea. O, padele-lele, ce-ai făcut cu viața mea? O, padele-lele, au de te